deliciu! Vai, ce bine a ieșit! Vă salut cu mare bucurie, dragii mei, și cu această ocazie. Eu sunt Abi și vă spun bine ați venit la mine în bucătărie. Când eram mici și acasă se dorea ceva bun și nu prea era timp de mari pregătiri, mama se apuca de o negresă rapidă din care, bineînțeles, nu lipsea nuca. Cât noi ne învârteam un pic pe lângă ea, era și băgată la cuptor și numai decât aveam o prăjitură pe masă. Să nu credeți că la mine este diferit. Aceasta este una din prăjiturile de urgență, dar care nu este niciodată îndeajuns. Suntem gata de treabă, așa că haideți cu mine să prepar această negresă super ușoară și nemaipomenită. Pentru această rețetă am folosit 4 ouă, 150 g unt cu 82% grăsime, 250 g ciocolată cu minim 50% cacao, 110 g zahăr, 110 g făină, 30 g cacao, 2 plicuri zahăr vanilat, o lingură esență de vanilie, un praf de sare și opțional 100 g nucă. Mai întâi topim ciocolata pe baie de abur împreună cu untul. Și mergem la foc. Punem apă într-o crăticioară, însă atenție, apa să nu atingă bolul. Și așezăm bolul deasupra. Și lăsăm la foc mic până se topește. Când bucățile de ciocolată sunt topite în întregime, oprim focul, scoatem cu grijă bolul ca să nu ne ardem și lăsăm la răcit la temperatura camerei aproximativ 15 minute. Într-un bol încăpător spargem cele 4 ouă. Adăugăm zahărul și zahărul vanilat și amestecăm cu telul până se formează o cremă. Arată ca o spumă. Este consistența perfectă. Când amestecul de ou a devenit spumos, adăugăm peste făină cacao și sarea și amestecăm foarte bine cu un tel. Adăugăm ciocolata la temperatura camerei și esența de vanilie și amestecăm ca să le încorporăm pe toate. Uite ce frumos arată! Cât de bine poate să arate! Adăugăm amestecul de făină. Iar acum amestecăm ușor cu spatula. Iar la final adăugăm nuca tăiată grosier. Copiilor mei le place foarte mult nuca și nu foarte mărunt, ci tăiată puțin mai mare. Dacă nu vă place nuca, o puteți omite. Foarte simplu. Sau puteți adăuga chipsuri de ciocolată pentru un gust mai intens. Adăugăm și nuca și amestecăm puțin ca să o încorporăm și pe aceasta. Am pregătit o tavă cu dimensiunea de 28 pe 18 cm, am uns-o înainte cu unt, iar acum la bază voi pune hârtie de copt, pe care am tăiat-o puțin mai mare decât tava. Așezăm și inelul. Iar pentru pereți am tăiat fâșiuțe. Cu grijă punem toată compoziția în tavă. Nivelăm frumos cu spatula. Întindem așa frumos în toată tava. Coacem la cuptorul preîncălzit la 175 de grade la programul cu căldură sus și jos pentru aproximativ 30 de minute. Hai să vedem ce a ieșit. E gata?
Când începe să crape deasupra, este gata. Miroase... Dar nu putem să o tăiem acum, ci trebuie să așteptăm să se răcească. Dragii mei, este timpul să vedem ce bunătate se ascunde aici. Așa că desfacem inelul. Și cu grijă o scoatem pe tocător. Arată foarte bine. Hai să-i facem și noi un decor. Și, bineînțeles, o servim cu o cupă de înghețată. Și acum să te ții cură de slăbire. Bineînțeles că iau o singură guriță și restul vă las pe voi să gustați acasă. Un deliciu! Vai, ce bine a ieșit! Interiorul a rămas puțin umed, așa cum îmi place să iasă. Deși nu este foarte dulce, pentru că eu am pus zahăr mai puțin, aroma este intensă. Iar interiorul acesta umed, cu puțină înghețată și ceva fructe, delicios! Copiii mă întreabă mereu de ce fac așa de puțină, însă nu fac puțină, dar se termină repede. Pe cât de repede se face, pe atât de repede dispare. Înainte să închideți, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul de notificări și like dacă v-a plăcut. Iar până data viitoare, nu uitați, negresa cu ciocolată și nucă are un gust divin atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Oprim focul, scoatem bolul cu grijă să nu ne ardem și lăsăm la topit la temperatură. Doamne, și lăsăm la răcit! Să pun acum cacao vieții.